Bună seara, stimați telespectatori, bun găsit la o nouă ediție a emisiunii Viața Gorjului. Vorbim astăzi, așa cum vedeți și pe burtieră, despre primul fotoclub al liceenilor din România, cel care se înființa în urmă cu 2 ani la Colegiul Național Ecaterina Teodoroiu din Târgu Jiu. Suntem împreună cu domnul profesor Andrei Popete Pătrașcu, coordonatorul acestui fotoclub, de fapt și colegul nostru la Verticale în sat, căruia îi spunem bun venit. Bine v-am găsit și... ca de fiecare dată, este o deosebită onoare pentru mine să fiu alături de dumneavoastră în fața telespectatorilor NSAT TV. Începem discuția noastră. Nu întâmplător am ales o asemenea temă, pentru că un fotoclub nu e la îndemâna oricui. E destul de costisitor și din punct de vedere material, și o să vedem asta. Dar s-a creat o stare de spirit, a început acum 2 ani, iar acum toată lumea știe de acest fotoclub de la Colegiul Național Ecaterina Teodoroiu, ca să nu mai spun că expozițiile sale sunt evenimente de cultură la nivelul orașului, la nivelul județului și nu doar, pentru că o să vedem că ați depășit de mult sfera Gorjului cu expozițiile. Haideți să începem mai întâi cu ce înseamnă acest fotoclub la nivelul liceului la care și tu predai, pentru că o să trecem la partea de formalism. Și în același timp, cum s-a născut această idee? Ei bine, pentru început ar trebui să spunem faptul că la Colegiul Național Ecaterina Teodoroiu performanță nu înseamnă doar matematică, nu înseamnă doar fizică, nu doar chimie, nu doar biologie. Avem pasionați elevi, foarte mulți de literatură, sunt elevi care scriu poezie, care scriu proză, care participă la o sumedenie de festivaluri de gen, de literatură și întotdeauna se întorc cu premii. Avem elevi pasionați de muzică, talentul lor e confirmat de altfel și de trofeele pe care le-au câștigat atunci când au urcat pe scenele unor festivaluri de muzică reprezentative, nu doar la nivel județean, ci și la nivel național. Avem elevi pasionați de pictură, dar pentru a intra și în subiectul discuției din această seară, avem elevi pasionați de fotografie. Înainte de asta, având în vedere că la sfârșitul săptămânii se desfășoară în Gorj etapa județeană a concursului revistelor școlare, dar în același timp și etapa județeană de la Tinere Condeie, trebuie să spunem, legat de Ecaterina, că sunteți, din câte știu, singura unitate școlară care participați cu 2 reviste, iată, la concursul revistelor, apropo de talent și de preocupare pe acest domeniu. Ca să nu mai vorbim că, în general, aveți la Tinere Condeie chiar finaliști național cu premii în anii trecuți. Așa este, mai mult. Anul acesta chiar pregătim o surpriză, sperăm noi, plăcută și pentru organizatorii concursului de reviste școlare etapa națională. Ecaterina Teodoroiu propune 3 reviste. Avem odată o revistă de literatură, revista Studium, avem o revistă științifică de istorie, Historia CNET, și în premieră venim în acest an la concursul de reviste școlare cu o revistă de clasă, o revistă reprezentativă. La Colegiul Național Ecaterina Teodoroiu profilul de filologie este foarte bine reprezentat și clasa 11-lea de la acest profil propune o revistă a clasei. De fapt, despre acest subiect mi-am propus să discutăm și săptămâna viitoare. Vedem în măsura în care vom avea și invitații, să zicem, adecvați, eventual inspectorul de specialitate sau altcineva din partea inspectoratului școlar județean. Haideți să ne întoarcem la oile noastre și să vorbim despre acest fotoclub. Cum spuneam, la momentul acela, în 2012, primul fotoclub ale elevilor, ale liceelor din țară. Asta de după 1989, că înainte de 89 existau mai multe preocupări de acest gen. Da, faptul că foarte mulți tineri în acest moment sunt foarte atrași de fotografie ne-a determinat ca la nivelul Colegiului Național Ecaterina Teodoroiu să înființăm acest fotoclub. Să spunem că în urmă cu un an și jumătate, mai precis în luna octombrie anului 2012, aveam un număr de 17 membri. În decursul timpului, numărul membrilor a variat. Ei bine, nu este suficient ca
tinerii sunt apropiați de fotografie, sunt atrași de fotografie. E bine ca ei să cunoască și cum trebuie realizată din punct de vedere cromatic, din punct de vedere compozițional, corect, o fotografie. Suntem în situația în care tinerii expun foarte multe fotografii. Sunt aceste site-uri de socializare pe care ei foarte, foarte mult le accesează și de multe ori constatăm că nu cunosc unii dintre ei regulile de a realiza o fotografie. Nu este așadar suficient să avem un aparat de fotografiat la îndemână, nu este așadar suficient să găsim subiecte interesante care credem noi că ar putea să îi atragă pe alții, pe alți privitori atunci când vor dori să urmărească o fotografie. Este important ca cei care doresc să realizeze fotografii să știe regulile de bază. Tocmai din această cauză, la acest fotoclub al Colegiului Național Ecaterina Teodoroiu, noi înainte de toate am propus și cursuri prin care elevii noștri, membrii fotoclubului, au învățat ABC-ul, ca să spunem așa, a realizării fotografiilor. Da, cum spuneam, așa s-a născut acest fotoclub care, iată, în doar mai puțin de 2 ani, a ajuns printre, să zicem așa, inițiatorii de acte de cultură la nivel județean și nu doar. Mai întâi, deci avem acel nucleu de copii, au pornit 17, ei sunt 14-15 acum, nu? Cam așa, dacă am înțeles bine. În momentul de față, da. Ei au lucrat destul de mult în ultima perioadă, sunt 14-15 expoziții făcute, așa că nu e la îndemână oricui să facă acest lucru. Cum au pornit și ce au abordat la început și după aceea pe parcursul emisiunii o să avem și suportul imaginii ca să știm despre ce este vorba. Într-adevăr, fotografia, așa cum spuneați și dumneavoastră, chiar la începutul emisiunii, este o pasiune costisitoare. Plecăm de la ideea faptului că pentru a putea realiza fotografii este nevoie de un anume timp pe care să îl acorzi căutării de subiecte cât mai interesante. De asemenea, este vorba despre achiziționarea unui aparat de fotografiat peste media a celor pe care majoritatea dintre noi le folosim. Vorbim desigur despre aparatele de fotografiat compacte. E bine, pentru a realiza fotografie care să tindă într-o anume măsură către fotografia artistică, fotografia de artă, este nevoie cu siguranță de un aparat de tip DSLR, un aparat care asigură cumva, dacă vreți, o mai mare acuratețe fotografiei. În plus de aceasta, vorbeam despre faptul că este o pasiune costisitoare, ar trebui să spunem faptul că vorbim de punerea fotografiilor odată ce ele au fost realizate în fața privitorului, în fața publicului. Aici este cea mai mare problemă și aici s-a întâmplat să ne confruntăm și noi cu o serie de probleme. Dacă din punct de vedere tehnic, acela de a imprima o fotografie, lucrurile s-au simplificat în ultimul timp, odată și cu apariția aparatelor acestea digitale, în sensul că nu mai este nevoie să developăm fotografiile într-o cameră specială, camera obscură, pe care sunt convins că telespectatorii noștri mai în vârstă o cunosc, nu mai este nevoie de a achiziționa substanțe cu ajutorul cărora să se realizeze printarea pe un anume tip de hârtie a fotografiilor. E bine, acum printurile se realizează mult mai ușor, este la îndemâna oricui, dar din punct de vedere material intervine o problemă. Pentru a realiza o expoziție de fotografie, sigur trebuie să folosim printuri de cel puțin 30-40 de centimetri, adică fotografii cu o anume dimensiune, iar acestea în general sunt foarte scumpe. Este și acesta unul dintre motivele pentru care, din nefericire, foarte mulți copii care sunt talentați, care sunt pasionați de fotografie, au renunțat treptat la a mai fi membrii ai fotoclubului. Da, deci costă odată ca să fii membru, trebuie să ai un aparat și
cât de cât performant asta înseamnă deja o sumă, chiar și la prețurile, deși au mai scăzut prețurile, înseamnă undeva un aparat de 2-3 mii de lei ca să cât de cât cel să ai puțin, o șansă. Cel puțin da. 2-3 mii da. De lei, așa este. Dacă mai punem la fiecare expoziție cât costă expoziția efectiv, doar hârtia, doar să zicem pe ce expunem, și deja se adună niște sume. Deci e destul de costisitoare această pasiune, chiar dacă pare la îndemâna oricui. Chiar dacă pare la îndemâna oricui. Și să ne gândim la faptul că în ultimul timp, într-adevăr, tinerii sunt foarte mult sprijiniți. Și mai ales atunci când vorbim de tineri care, într-adevăr, au ceva ce să spună. Din păcate, poate societatea este care este și de cele mai multe ori, părinții sunt cei care trebuie să suporte aceste costuri. Este mai dificil acest lucru, repet, în general, noi, pentru a vă da un exemplu, atunci când realizam o expoziție de grup, 10-15 membri, fiecare trebuia să susțină din buzunar cel puțin 4-5 fotografii și nu este la îndemâna oricui. Am înțeles. Bun, haideți să ne întoarcem în timp și să vedem care a fost prima expoziție. Unde ați început și cu ce expoziție? Da. Să spunem că în anul 2012, la doar o lună după ce se inaugurase, se înființase fotoclubul Colegiului Național Ecaterina Teodoroiu, am decis că este cazul ca pe elevii noștri, elevii Colegiului Național Ecaterina Teodoroiu, să își expună primele fotografii. Profitând de faptul că era toamnă, era luna noiembrie, prima expoziție pe care am propus-o noi iubitorilor de fotografie s-a numit Contraste de toamnă. Am expus fotografii în sala expozițională a Centrului Județean pentru Conservarea și Promovarea Culturii Tradiționale din Gorj. Să spunem încă de la bun început că fotoclubul Colegiului Național Ecaterina Teodoroiu a fost permanent sprijinit de oamenii de cultură din Gorj. Nu este la îndemâna oricui să organizeze expoziții în anumite spații culturale. Pentru că vorbim, iată, de Centrul Județean pentru Conservarea și Cercetarea Patrimoniului Cultural, vorbim de Muzeul de Istorie Alexandru Ștefulescu, pentru că și el de-a lungul timpului a găzduit câteva dintre expozițiile noastre, vorbim de foaierul Bibliotecii Județene Alexandru Cristian Tel. Da, foarte interesant. Am fost o provocare, o să le luăm pe rând pe fiecare dintre expoziții, mai ales că avem și suportul fotografii. Dar înainte de asta, m-ar interesa, aveți, să zicem așa, o deviză, un motto extrem de interesant, dar care reprezintă probabil generația actuală. Nici o zi fără o fotografie. Da. Elevii au fost cei care au venit cu această propunere. Încă de la bun început le-am spus, dacă dorim să realizăm un veritabil brand, ca să spunem așa, din numele fotoclubului nostru, e bine să avem și un motto. Și după ce au căutat, s-au dezbătut intens ce motto să aibă fotoclubul Colegiului Național Ecaterina Teodoroiu, au decis ei că este foarte potrivită acest slogan, nici o zi fără o fotografie. Și, într-adevăr, îmi place să cred că membrii fotoclubului au reușit să realizeze aproape zilnic fotografii, ca dovadă și faptul că permanent expun astfel de fotografii. Nu mai vorbim, desigur, de expozițiile pe care le-am realizat, peste 14, peste 15 fotografii, aproape că deja le-am pierdut numărul, dar fotografiile care apar în aceste expoziții sunt doar o mică parte din munca pe care membrii fotoclubului o depun. Da, probabil că alegeți doar o mică parte care se expune. Din această mică parte am ales și noi o mică parte. Recunoaștem că le-am mai bulibășit puțin la acest moment, dar o să începem cu un prim calup din imagini și o să te rog să și spui din ce expoziție face parte și ce reprezintă până la urmă. O să rugăm colegii din regie să dea drumul la primul calup.
iată, ne ajută și afișul. Așa este. Am fost preocupați încă de la bun început să valorificăm tot ceea ce ține de zona etnoculturală. Și putem vedea aici o serie de fotografii realizate de către una dintre elevele foarte talentate ale fotoclubului, Andreea Denisa Vlădulescu. Ei bine, ea a propus târgujenilor, gorjenilor, o expoziție de fântâni cu cumpănă. Sunt aceste fântâni cu cumpănă mărturii veritabile ale unui trecut care încet, dar sigur, se pierde. Poate peste câțiva ani vom rămâne doar cu aceste imagini, pentru că fântânile cu cumpănă cu siguranță se vor pierde. Vedem și în aceste imagini o altă tematică abordată de către suntem membrii fotoclubului, într-adevăr. Este vorba despre o expoziție macro, care a fost găzduită tot de Centrul Județean pentru Conservarea și Promovarea Culturii Tradiționale. Am încercat să surprindem acele detalii care, cu ochiul liber, poate unii nu pot să le remarce. Sunt imagini care surprind plăcut privitorul. Iată, de exemplu, această ciupercă. Iată, putem să vedem chiar în această imagine niște minunății miniaturale, care poate au câțiva centimetri privite cu ochiul liber, dar iată că membrii noștri reușesc să le scoată în evidență și să le mărească de foarte, foarte multe ori. Da, și am mers și mai departe, cred că suntem deja la o expoziție dedicată Veneției, pentru că membrii fotoclubului nu s-au oprit la fotografia subiecte din țară. O parte dintre ei au vizitat locuri exotice, locuri deosebite cu o puternică încărcătură fotografică. Iată, vedem imagini din Veneția. Este vorba despre o expoziție realizată de către o altă membră a fotoclubului, Diana Popescu. Și vedem aici diverse imagini surprinse de către membrii fotoclubului, imagini care surprind, dacă vreți, prin compoziție, prin felul în care sunt realizate, prin coloristică și chiar prin inedit. Da, iată, avem niște imagini extrem de interesante și care poate dacă ai trece cu ochii normal prin el nu ți-ar atrage atenția, deci chiar dacă le-ai vedea. În schimb, iată și motive artistice de valoare. Și motive culturale, motive populare. Este vorba despre o expoziție intitulată Codul punctului cruce. Vedem iile tradiționale gorjenești, vedem cât de frumos, cât de deosebit sunt ele realizate și știm că pentru a se realiza cusătura, de mult femeile foloseau ceea ce se numea punctul cruce. În ceea ce privește frumoasele ornamente. Și am fost impresionat de aceste motive culturale și am decis să realizăm și o expoziție dedicată iilor. Vedem de asemenea expoziții, pentru că tot spuneați dumneavoastră, este primăvară, vedem o expoziție intitulată Floralia, o expoziție care prezintă flori de primăvară și care chiar în urmă cu două săptămâni a fost expusă, de această dată la Colegiul Național Ecaterina Teodoroiu, în cadrul programului Școala Altfel. Da, sunt imagini extrem, extrem de interesante și vă dați seama și căutate destul de greu. Aceasta undeva la Craiova, cred că era imaginea, da, deci extrem de... Da, așa este, la de Craiova. Da. General, membrii fotoclubului Colegiului Național Ecaterina Teodoroiu caută subiecte prin care să surprindă. Au încercat de la bun început, după ce s-au documentat foarte bine în prealabil. Vă spuneam, eu vă mărturiseam și la începutul emisiunii, nu este suficient să folosească aparatul de fotografiat. I-am determinat și am învățat că mai întâi este suficient să cunoaștem temeinic și foarte bine cum se realizează o fotografie și abia după aceea să mergem în natură să căutăm subiecte. Subiecte care
pe noi să ne impresioneze foarte mult, dar care în mod deosebit să-i atragă și pe cei care vor veni la expozițiile noastre. În general, târgujienii, gorjenii, nu au fost foarte obișnuiți să vină la expozițiile de fotografie. Ceea ce am încercat noi prin intermediul acestor fotografii, acestor expoziții, prin intermediul fotoclubului Colegiului Național Ecaterina Teodoroiu, a fost să aducem târgujienii, să îi apropiem de fotografie. Și ne place nouă să credem că am reușit acest lucru. Și e cu atât mai îmbucurător cu cât vedem că tinerii din ziua de astăzi sunt preocupați și de frumos, pentru că de prea multe ori se vorbește despre tânăra generație că este o generație prea puțin interesată de cultură, prea puțin interesată de artă, prea puțin interesată de frumos. Păi, tocmai acestea au fost motivele care poate, printre altele, ne-au determinat pe noi să căutăm înființarea acestui fotoclub și să apropiem tinerii și de această artă, dacă vreți, până la urmă, care le este lor foarte aproape de suflet. O să mărturisim telespectatorilor că mai avem un, să spunem așa, un calup de fotografii. Au fost foarte multe, dar înainte de a ajunge și la acel ca colegii din regie să-i dea drumul, am o curiozitate și știu asta din presă, inclusiv Verticalul a mediatizat acest lucru. Fotoclubul CNT-ului a organizat în vara anului trecut un concurs de fotografie. Despre ce este vorba și de ce participare s-a bucurat, apropo de cei din afara fotoclubului? Așa este, încă de la bun început, atunci când am înființat fotoclubul, ne-am propus să realizăm mai mult poate decât alții au realizat. De fapt, chiar la data înființării fotoclubului eram, așa cum spuneați și dumneavoastră, primul din țară. Între timp, așa cum am primit semnale, au mai apărut câteva fotocluburi, unul dintre ele chiar la București, altul tocmai în Moldova, la Iași, și unul la Arad. Ne place să credem că am reușit ca după 1990 să fim într-un fel pionieri în acest domeniu. Și revenind la întrebarea dumneavoastră, în vara anului trecut fotoclubul nostru a organizat un concurs, să nu-i spunem un concurs național de fotografie, să-i spunem doar un concurs de fotografie, deși am primit lucrări fotografice și de la Ploiești, și de la Deva, și de la Arad, și de la Timișoara, și de la Craiova, iar fotografia pe care membrii fotoclubului nostru au declarat-o câștigătoare a fost fotografia unei tinere din București. Ne-am bucurat de prezența a peste 34 de participanți și ne dorim ca acest concurs să îl permanentizăm și să îl organizăm în fiecare an. A fost ca și tematică dedicat fotografiei de vacanță. El a avut chiar o denumire în limba engleză, pentru că, în general, tinerii sunt foarte, foarte receptivi la astfel de mesaje și l-am intitulat noi In the Summer. Am înțeles. Și, deci, exact întrebarea care urma, dacă care ai anticipat răspunsul, în sensul că vom avea acest concurs și în acest an. Poate da, cu o participare avea, și mai mare. Într-adevăr, vom avea acest concurs și în acest an. Ne dorim să aibă o participare mai mare și chiar încercăm să atragem și o serie de sponsori. Pentru că este foarte important acest lucru. Da, bineînțeles, și premiile, mai ales că am văzut că e destul de costisitoare această pasiune pentru fotografie. Da, da. Spuneam, o să rog colegii din regie să dea drumul la calupul 2 de fotografii din expozițiile pe care le-a avut fotoclubul. Da, vedem chiar afișul uneia dintre une prime expoziții, alb-negru, și dacă nu mă înșel, setul de fotografii vizează chiar afișele tuturor expozițiilor pe care le-a organizat fotoclubul în acest an și da, jumătate. Da, trebuie să spunem în primul rând că și afișele sunt foarte interesante. Da, ne dorim să atragem un public cât mai numeros la expozițiile noastre. Membrii fotoclubului, de altfel, pentru a și deconspira puțin și pentru a glumi,
Se pare că mai mult fetelor le place să realizeze fotografii, nu doar să stea în fața obiectivelor, ci să stea și în spatele aparatelor de fotografiat, pentru că la început, cei 17 membri ai fotoclubului, cu toate, toți au fost doar eleve. Ulterior ni s-au adăugat și câțiva băieți și spunem că în momentul de față avem o echipă foarte, foarte frumoasă, foarte omogenă și ei sunt dăruiți și foarte pasionați în ceea ce privește fotografia. Așa cum vedem, s-au realizat foarte multe, foarte multe expoziții, o serie dintre ele cu tematică locală, cu tematică regională, dar foarte multe dintre ele și dedicate excursiilor în afara țării. Putem vedea și în aceste imagini, de asemenea, fotografii, unele dintre primele fotografii pe care membrii noștri le-au realizat și iată că, fără a fi acuzați de lipsă de modestie, de la bun început s-au descurcat foarte bine. Vedem fotografii foarte frumoase, cu un colorit aparte, dar mai ales din punct de vedere compozițional. Atunci când o persoană care a avut de-a face de-a lungul timpului cu fotografia se uită la acea fotografie, va ști dacă este o fotografie corect realizată din punct de vedere compozițional sau nu. Chiar după câteva luni, după ce membrii fotoclubului nostru au deprins tainele fotografiei, acele taine teoretice, pentru că despre practică o să vorbim și în minutele ce urmează, urmăreau diverse fotografii ale colegilor lor expuse în mod deosebit pe paginile de socializare și îmi spuneau adesea: domn profesor, am identificat foarte multe fotografii greșite complet din punct de vedere compozițional. Iată, aici putem vedea imagini de la una dintre expozițiile noastre, vernisajul expoziției de fotografie alb-negru, care a fost găzduită în urmă cu un an de zile de către Muzeul Județean Alexandru Ștefulescu. Da, mai am avut o mică erare, dar asta e tehnica până la urmă. Vedem în aceste imagini fotografii realizate de către o altă tânără foarte talentată a fotoclubului, este vorba despre Tania Goncea. În urmă cu un an și jumătate ea vizita Dubaiul, motiv pentru care a realizat o expoziție inedită de fotografie, inedită pentru toți iubitorii din Târgu Jiu, intitulată Dubai, orașul viitorului. Pentru că, nu-i așa, știm cu toții ce reprezintă acest oraș, cât de impresionant este și ce clădiri s-au construit în ultimul timp. Da, și acum ne-am întors din Dubai direct la troițele din zona noastră. La troițele din zona noastră. Sunt fotografii realizate de către eleva Andreea Denisa Vlădulescu. Ea este acum în clasa 12-a și până de curând s-a ocupat de coordonarea acestui fotoclub, însă în ultimul timp, pentru că ea se pregătește pentru susținerea bacalaureatului. Bineînțeles, și admiterea în facultate, sigur, e normal, sigur, că a predat ștafeta. Da, au fost niște fotografii extrem, extrem de interesante și cu altele cei care se uită acum la noi le pot vedea în expozițiile pe care le faceți, pentru că sunt... Dar cred că trebuie să vă gândiți, sau poate v-ați gândit, nu știu, asta mărturisesc că de asta întreb acum, și la un site în care să aveți aceste fotografii să fie accesibile, pentru că într-o emisiune de televiziune, oricum cred că e o premieră, nu poți să lași foarte mult acele imagini. Unele imagini se cere să te gândești la ele, să le vezi, să ai mai mult într-adevăr, mai timp să le analizezi. Într-adevăr, să știți că ați ridicat cumva o minge la fileu. Noi ne-am gândit de la bun început, încă de când am înființat fotoclubul, la nevoia de exprimare în spațiu public, în spațiu acesta virtual. Pentru că, așa cum spuneam, societatea este care este, generația tânără petrece foarte mult timp în fața calculatorului și de la bun început ne-am gândit noi că un site, un blog al fotoclubului CNET este binevenit și chiar din luna octombrie anului 2012, când am înființat acest fotoclub, am avut și acest blog. El este foarte, foarte vizitat,
avem în jur de 20 și ceva de mii de vizualizări, ceea ce este bine. Ba chiar în urmă cu câteva zile administrând acest blog am putut să intru pe partea aceasta de administrare și să constat că nu doar din România este vizualizat blogul nostru. Suntem văzuți, suntem vizibili și în Canada, suntem vizibili și în Italia, suntem vizibili și în Ungaria și în Spania și nu întâmplător amintesc de Canada. O altă expoziție pe care una dintre membrele fotoclubului nostru a propus-o este vorba despre Ana Maria Stănoiu, tot o expoziție de fotografii internaționale, pentru a-i spune așa, s-a intitulat Wildlife in Canada, viața sălbatică din Canada. Și ea s-a bucurat de o excursie nemaipomenită în Canada și a reușit să surprindă niște instantanee absolut incredibile din punct de vedere al fotografiei. Eu mă întorc la unele expoziții mai speciale și la profesorul de istorie de l-avem invitat, pentru că dacă am reținut puțin mai devreme, rugăciuni în lemn, troițe din zona de nord a Gorjului. Da. Am avut fântânile cu cumpăna. E adevărat, cele din zona Băleștiului, din câte știu eu. Și mai sunt și altele, chiar codul punctului cruce, toate duc la cultură, tradiții, cele care trebuie conservate și păstrate până la urmă. Pe lângă partea artistică, aceste fotografii devin veritabile documente istorice pentru mai târziu. Într-adevăr, se vede undeva poate și formația mea profesională, pentru că înainte de toate sunt profesor de istorie și am încercat să îmi motivez elevii să fie apropiați și de trecut și de tot ceea ce înseamnă vestigiile trecutului. Sunt toate subiectele pe care ei le-au tratat în fotografiile lor perisabile. Sunt supuse trecerii. Vorbim despre lemn. Lemnul este un obiect foarte folosit în trecut de către meșterii populari, nu doar din Gorj, ci din întreaga Românie. Din păcate, minunățile pe care ei le-au realizat de-a lungul timpului se vor pierde. Tocmai din această cauză am propus membrilor fotoclubului să realizeze și fotografii la astfel de obiective. Denisa Andreea Vlădulescu a realizat de-a lungul timpului o serie de astfel de expoziții. Ea este foarte atrasă de troițe, în special de troițele din zona de nord a Gorjului, pentru că prezintă o serie de particularități deosebite din punct de vedere al realizării, al sculptării lor. Și e foarte sugestiv și a intitulat expoziția de fotografii a troițelor și a intitulat-o Rugăciuni în lemn. Pentru că până la urmă ce sunt aceste troițe dacă nu rugăciuni în lemn? Ele sunt răspândite peste tot în zonele de întretăiere a drumurilor, așa încât toți trecătorii să poată să le admire și să se închine. Avem două mesaje, chiar trei. Cineva spune așa: cred că este lăudabilă inițiativa elevilor de la Ecaterina Teodoroiu. Fotografia trebuie redescoperită, spune cineva. Altcineva vă întreabă: cum se realizează fotografiile pe care le expuneți? Este fotografie naturală sau este Photoshop? Chiar așa vă întreabă. Din nou, un subiect foarte interesant și este bine că avem telespectatori care sunt preocupați de aceste detalii. Nu mai este un secret și nu este nicio rușine faptul că în ultimul timp în fotografie se folosesc anumite programe, iar Photoshop-ul este unul dintre cele mai vehiculate. Cele mai vehiculate, dar nu cel mai la îndemâna publicului larg, pentru că prezintă o serie de particularități și necesită foarte multe cunoștințe. Noi, în cadrul fotoclubului, am achiziționat o serie de lucrări dedicate fotografiei și chiar avem două cărți care sunt destinate special prelucrării fotografiei în Photoshop.
este foarte important până la urmă ca atunci când vorbim de fotografie digitală să existe posibilitatea îmbunătățirii acestei fotografii. Repet așadar, nu este o greșeală și nu este nimic de condamnat în ceea ce privește încercarea de potențare din punct de vedere cromatic sau de corectare a unei fotografii atunci când autorul ei s-a dovedit mai puțin inspirat. Și încă cineva spune că a fost la o expoziție la Muzeul Județean făcută de foto și a fost foarte încântată și întreabă când e următoarea expoziție. Da, ultima expoziție, chiar spuneam, a avut loc acum 2 săptămâni în foaierul Colegiului Național Ecaterina Teodoroiu și s-a intitulat Floralia. Ca și temă pe care o desfășurăm, tema pe care în prezent membrii fotoclubului Colegiului Național Ecaterina Teodoroiu o au un lucru, se numește Lumini și Umbre. Este un tip de fotografie care nu este chiar la îndemâna oricui, necesită temeinice cunoștințe, pentru că membrii fotoclubului nostru se vor juca așadar cu lumina, cu umbrele și în fotografie în general aceste subiecte sunt foarte dificil de realizat. Dacă ar fi să... Deci, apropo și de tematica expozițiilor, dar și de locații, am mai vorbit de ele, Muzeul Județean, Centrul de Creație, Biblioteca Județeană, Liceul, da, holurile Liceului, dar să știți, sunt mai locuri speciale până la urmă. Să știți însă că am avut și spații neconvenționale, ca să le numim așa. O expoziție a fost organizată chiar în această vară, în vara anului trecut, de fapt, de către o altă elevă a Colegiului Național Ecaterina Teodoroiu, este vorba despre Adelina Gigă. Ea și-a intitulat expoziția Trecut au anii și spațiul spațiul în care ea a expus fotografiile a fost terasa localului Belfast. Vorbeam, desigur, despre vara anului 2000. Cred că 2000. Treci pe la caserie după această... Se pare că da. Vorbim, desigur, despre expoziție realizată vara. Știm că, în general, tinerii, atunci când nu sunt plecați la mare sau la munte, petrec foarte mult timp pe terasele din Târgu Jiu. Și tocmai acest lucru ne-a determinat pe noi, dacă nu ajung ei în perioada verii, în spațiile acestea culturale, să aducem noi fotografia în întâmpinarea lor și să aducem fotografia acolo unde ei merg și își petrec timpul liber. Sigur, timpul acordat acestei emisiuni se apropie de final, așa că ar fi, să spunem așa, ca și sfat acum, pentru că poate cei care ne-au văzut și sunt cu siguranță și elevi, și poate le vine vreo idee, adică să zică, bă, hai să urmăm exemplul celor de la Ecaterina. Care ar fi, să spunem așa, primele sfaturi pentru un început. Un început modest până la urmă, că asta se crește cu ani și depinde și de materia primă și resursa umană, nu numai partea materială. Da, chiar vorbeam cu elevii mei și își mărturiseau dorința de a se înființa fotocluburi, așa cum există la liceul nostru și în alte unități școlare și în alte licee, și mă gândeam că, uite, domnule, e foarte bine, pentru că dorința asta de competiție există în rândul tinerei generații și ei își doresc foarte mult competiția, pentru că, într-adevăr, s-ar crea o anume germinare foarte, foarte, foarte utilă și pozitivă pasiunii acestea, a cultivării apropierii de artă, de arta fotografică. Și revenind la întrebarea dumneavoastră, e foarte simplu pentru a înființa un fotoclub. Este nevoie însă de foarte multă dăruire, de elevi care să își dorească să realizeze fotografie și să aibă curaj să o expună. E foarte important acest lucru. Se pleacă, desigur, de la un nucleu de câțiva elevi, o mică expoziție la început, invitați prietenii și cu siguranță aceștia vor chema alți și alți și alți și iubitorii de fotografie se descoperă și întotdeauna sunt prezenți. Nu rămâne decât să urăm succes celor care se încumetă la o asemenea întreprindere. Cu siguranță noi ne-am făcut un obicei de a prezenta exemplele pozitive. De data aceasta, iată, a fost Fotoclub CNET
o reușită din toate punctele de vedere, o reușită culturală la nivelul județului și nu doar. Mulțumim, Andrei, pentru prezența la această emisiune. Te așteptăm și cu alte subiecte. Sperăm măcar la fel de interesante. Cu mare drag și așa cum spuneam și în urmă cu câteva săptămâni atunci când eram din nou prezent în studioul dumneavoastră, oricând este vorba despre tineri, despre cultură și despre istorie, voi fi prezent. A fost emisiunea Viața Gorjului. Mulțumim pentru atenție. La revedere!